Te-ai întrebat vreodată cum e să trăiești viața exact așa cum vrei tu? Permitem să ți-l prezint pe Serghei Mizil, un om căruia nu i-a fost niciodată frică să iasă în evidență, să spună ce gândește și să facă lucrurile în felul lui. Născută în România, povestea lui Serghei nu e doar despre faimă sau controverse, e despre rezistență, reinventare și depășirea constantă a limitelor. Crescând, Serghei a fost înconjurat de politică și privilegii, dar și-a dat seama repede că nu se potrivea tiparului. În loc să urmeze tradiția, și-a croit propriul drum, îmbinând carisma cu o atitudine neînfricată, care a atras atenția tuturor. În anii sălbatici de după comunism, Serghei a devenit un simbol al libertății trăind intens, asumându-și riscuri și făcându-și prieteni și dușmani pe parcurs. Nu e cunoscut doar pentru limba lui ascuțită și opiniile îndrăznețe, a devenit și o personalitate media, un om de afaceri și un povestitor. Viața lui Serghei e ca o carte deschisă plină de povești scandaloase și întorsături neașteptate. Dar sub bravadă, există o profunzime reală, un om modelat de istorie, familie și alegerile pe care le-a făcut, la bine și la rău. Ce admir cel mai mult este onestitatea lui fără scuze. Serghei nu-și ascunde defectele sau greșelile, le asumă. Și asta e rar. Fie că ești de acord cu el sau nu, nu poți să nu respecti pe cineva care trăiește cu atâta autenticitate. Serghei Mizil demonstrează că viața nu înseamnă să joci la siguranță, înseamnă să îmbrățișezi haosul, să înveți din el și să nu-ți fie niciodată frică să arăți cine ești cu adevărat. 5. Asta e o lecție demnă de reținut.